Ok. Ca cine să nu Acum, mai facă? bă, Paul, am Ia început zi, ia filmarea. zi, ia zi. Am început Ia zi. filmarea. Stai din gură. Așa. Haideți să fac această construcție și nu vă spun ce este. Veți vedea. Nu știu dacă îmi va ieși. Da. Vom vedea. Bă, să arăți pe filmare asta, turbina mea frigorifică. Hai că se vede, stai liniștit. Se Nu te vede? îngrijora. Se Să vede. le arăți ce frumos. Hai că vin mai de aproape să vadă mai bine. Așa. Bă, ce estetic e. Toată locația asta, bă, că mi-a și în ea. Asta e turbina lui Bine, Paul. momentan are Dar nu e treabă. funcțională că n-ai cum să urci pe ea, dar mă rog. Uite un pește. Stai. Hop, hop. Hop, Whoop, hop, hop. eroina. Whoop, whoop, eroina. Whoop, eroina mea. Hop, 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 hop. Ce vreau eu să construiesc aici? Mai țin cu vorbe. Mi-ai schimbat. Tarele. Bă, trebuie să fac și scări pentru construcția asta. Frumos au armele când este peripit pe cadru cu ochii tăi. Bine, fratele meu. Șopi, ești cumva depresiv? Nu, Bine. dar tu ești. Nu. Ești sigur? Sunt foarte sigur. Bă, cine mi-a furat tot stone-ul gen din... Paul, probabil. Paul mi-ai furat stone-ul? 100%. Da. De ce, Da, mai bă? am un stack jumate. Please give it to me back, cause I need it. Nu! Aoleu. Eu când fac asta? Paul, I please you very much. Give me Bă. the... I please you very much? Vino la What? Bro, what the fuck? Paul. Auzi, Alex, tu ești capul la familie, nu? Paul, taci din gură. Paul, taci din gură. Ce-am Paul, zis, mă? Paul, taci din gură. Paul, stone-ul înapoi, te rog frumos. Paul, taci din gură. Ce-am zis, mă? Paul, Paul, taci din gură, Paul. Aruncăm stone-ul, Paul. Unde ești? Sub Capul tine. e capul la familie, n-auzi? Ești capul la Bă, familie. ăsta e capul stone, vorbesc de ăsta. Uite Taci din aici. gură, Paul. Ți l-am aruncat pe jos, prost. Bă, nu-mi place, ce dracu e asta? Stone. Eu am zis stone. Ah, Stone, păi ăla nu era al tău, Ba omule. da, că l-am pus. Prostule. Eu l-am Auzi? pus, boy. Eu l-am prăjit pe ăla. Ba nu, eu l-am pus înainte să plec de acasă. Bă, cel mai prăjit, Mă rog, chiar cred că l-am pus în chest aici. Am luat eu 37, dar Ah, mai ok. aveam o grămadă, aveam cel un mai stack prăjit și... Eu este nu l-am Paul. folosit, să știi că n-am avut la ce. Bă, nu vă mai certați că e friendly family. E friendly family. Nu mă cer, mă, că ăsta e Family capul la friend. familie, eu nu... Ah, uite acolo, avem aici. Ok, fiți atenți. Deci am făcut asta și acum fac asta. Hop! Bă, Ce vrei, Stați. mă? stai așa că Ce s-a vrei, mă? întâmplat, Vrei să s-a faci, întâmplat mă? ceva. Ce se face, mă? Nu, dar acum fac. Hop! Bă, e urât. Nu funcționează. Cred că știu de ce. Pentru că nu fac asta, pentru că fac asta. Tot? Da, așa. Știi Ok. de ce? Nu, De ce? nu. Nu știu de ce. Bă, dar până la urmă, de ce? Nu știu. Nu Pentru am că idee. s-a dus. Că Și s-a știm și dus. cine s-a dus. S-a dus. Tu te-ai dus. Eu? Da. Aolo. Păi tu te-ai dus. M-am dus. Nu e așa că te-ai dus? Te-ai dus. M-am dus, așa. Păi atunci. Bă, dar nu știu cum... E o Nu filozofie. știu cum te-ai dus. Nu mă prostule, nu știu cum să o construiesc. Păi asta e o problema ta, boss. Da, mersi, cred că e problema ta. Nu, e a ta. Mersi că Bine mi-ai că acum- clarificat. Bine că acum mi-ai clarificat. Plăcere, frate.
Mereu, Ești a real one. mereu Thank you. aici să te ajut. Da, you're a real one. Thank you. Appreciate it. Cu plăcere. Yes. Te duc în asta express. Este... Hmm, Este capul la familie. e fix ca pula familie. Da, bă. Nu. Mai aveți obsidian? Nu. De unde naiba? L-ai Nu, minat pe ăla de la obsidian. portal? Da. Altul nu mai e. Boss. Nu mai e. S-a dus, boss. Îl binezi pe ăsta să fie minat. Așa, minează ca să facem ceva frumos și la portalul ăla. Hai că nu e așa urât. Nu e chiar cum plănuiam, dar e ok. Ce construcție urâtă faci, Mihe. Taci, bă, din gură că nu e gata. O să vezi tu. Ce frumoasă. Construcția chiar e foarte frumoasă. A? Chiar e foarte frumoasă construcția. E frumos, Paul. It's E beautiful. micuță. Gelos. Super Cred așa. că e cea mai frumoasă construcție de pe tot serverul, îmi pare rău. Bă, E ok. într-adevăr. E valid. Chiar e. Aproape ca în micuța ta. Bă, Ce Paul. Hai să aproape că am o micuța ta, ești prost. Bă. Da, uite. Nu, n-am Ce am auzit. zis, mă, că am făcut-o frumoasă. Așa e. Are și Paul dreptatea lui, are și dreptatea lui acum. Vezi? Bă, da, într-adevăr. Bă, dacă e frumoasă, e frumoasă. Ce-i Da, frumos și dacă... lui Dumnezeu îi place. Bă, ești pe teritoriul meu. Cine eu? Nu, zombie. Eu eram alfa, masculul alfa. Și mă deranja. Bine. Avem. De ăsta Mascul n-avem. alfa. Aveți leather? Nu. Că în chesturi nu prea e. Cărupărău. Now what is this? De ce existi? De ce Gata. există? Nu tu. Ok. Da. Arată excepțional. O să E- vă dau... E perfect. E perfect. Ce o să ne dai? O să vă dau o temă acum. Nu! Trebuie făcut lângă windmill. Lângă asta trebuie să facem gen... Cropuri. Nu, trebuie să facem de enchantment, să fie fix lângă portal. Ca să poți să te duci în nether repede să-ți iei XP și chestii. Și cum ai când ne dai temă, de ce nu o faci tu? Păi mă apuc și eu, dar mai Eu face fac și aici voi. grădina. Am treabă importantă. Nu te crede nimeni pe tine. Toată lumea știe că faci absolut, nu faci absolut nimic. Bă, ia... Pola pe capet. Hei! M-a aruncat în fel. Avem glass plane, Ce? avem? Glass plane? Sau cum ai băieți la chestia aia, sticlă gen geam. Am Ah, eu mult. glass Am găsit. plane. Bă, Ah, eu stai. foarte mult. Glass pane, nu știu ce am zis plane, scuze, sunt handicapat. Glass pane. De sticlă, da. Da, bă, avion. Avion cu motor, haha, ia mă și pe mine, bă. Ce prost. Bă, olo, nu funcționează sticla. Pita. Sticla, mă. Olo, du-te mă ta. Nu tu. Nu tu. Mi-ai câtea să-mi dau seama că nu o să funcționeze, nu știu de ce. Mamă, ce m-am enervat. Mamă, m-am ciubat casa, mă jur. Pe bune. Chiar așa mă simt. Mihe Tonciu.
Avion cu motor, ia mă, și pe mine zbor. Bă, dar mai faci mă urât mult timp starea. Păi i-am dat omorul. Hai mă, dăm și noi cu planul. Așa, bă, Pau. Dăm și noi cu planul. Bă, cred că din videoclipul original o să las gen 10-15 minute din o oră și 10 minute. Prezentarea aia de la Ce? început. Ce? Prezentarea aia de la început. Ce e cu prezentarea? O lași A. pe aia. Ah, o las pe aia, nu știu. Și că ce cu prezentarea? O las, frate. Pot să pun de astea. O să pun de astea. Poți. Ia vezi, poți. Păi sigur că poți. Ha, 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 ha. Vezi dacă poți, vezi dacă poți. Nu. Dar să nu veniți să vedeți ce fac. Sunt efectiv lângă tine. Nu! Pleacă! Pleacă, mâine o să treacă. Așa. Shopping nu știe încă ce vreau să fac. Faci o casă Hobbit. De unde știi? Că să vede. Și de unde știi ce e aia casă Hobbit? Mi-am făcut și eu. Când? Unde? Nu știu, acum câțiva ani. Păi dar tu ești nu. Bine, bine. Uite, o să pun pe aici niște de-astea. Era miercuri spre joi. Sau le pun pe aici. Mă iubai pe la ce? Nu, că mă. Ce? Nimic. Dar băia ceva înseamnă. Mi s-a părut că ai vorbit cu mine. Îmi pare rău dacă te-am deranjat cu ceva. Chiar mai deranjat. Bine. Bă, ce bine că există slaburi în Minecraft. Aș fi luat o razna dacă nu existau. Frâ. I'm gonna be real with this one. Bă, dar ce-i bă cu Franța, frate, mâncați și câte un Ajutați-mă, Franța. Ce? Bă. Și Ce acum, cu Franța? eu nu știu ce să fac. Unde să fac intrarea? Fac intrarea pe aici. Fix aici o fac. Paul, ce bine cu Franța? Nu-ți place în Franța, frate? Parscă? Bă, dar când mă jucam Phasmophobia, că ăsta întreba fantomatică dacă e franțuzoică. Bă, What? da. Ce făcea? Întreba fantoma dacă e franțuzoică. De ce? Nu știu, cred că îi plac franțuzoicele lui Paul. Tu nu e franțuzaică? Bă, n-ai de unde să știi. Păi te întreb pe tine. Prostule. Poate știi. Nu. Ai vrea să fii Da, franțuzoică? Bă, n-ai de unde să știi. Nu. Bine, Paul. Bravo. Bă, Da, bă. are burta. De ce? Nu știu. Păi, ce nu te mai doară? Ok. Te lasă acum când la pian? Da. Bă. Ce random e tănase? Hai să întrebăm pe Dănuța dacă aude. Nu știu dacă ar trebui să o întreb acum. Hai să sunăm. Da, cred Hai că să asta am putea pe face. Discord. O băgăm pe Dănuța pe Discord? Da, și să Mamă, joace dă-i și tag. mai grav cu noi. Îi dăm tag pe Insta. Îi dăm, frate. Mi-a dat și mie follow pe Insta zilele astea. Dănuța? Zilele astea? Da. Ți-a dat Dănuța follow? Da. Eu nu. Fraier. Sper să-mi dea și Hello mie. everybody. Our next meeting will be Saturday, May 4. Bă, sper Ok. să-mi dea și mie follow. Păcat, că ție nu-ți va da, că tu ești un idiot și tu nu meriți. Nu. Ai, mă. Da, naiba. Da, firar să fie.
Pinky, pinky, ponky. Daddy was a donkey. Donkey died. Daddy cried. Pinky, pinky, ponky. Cool. Hmm? Epic. Ce Eddie? Am zis epic, bă, prostule. Yeah, that's badass. Care este asemănarea între o brunetă și o pușcă de vânătoare? Hai să mă gândesc. Care? Nu știu. Amândouă se îndoaie de la mijloc și se încarcă pe la spate. Haha. Felicitări, Paul, poți să te sinucizi după gluma asta. Bine. O să Nu zic știu că cum să-mi pe dau ăștia seama. că strigăm la ură. Vrei să facem gen hat? Unde să enchantăm sau să fie până el liber? Să Bă, fie frate, o chestie mișto. putem face fix aici unde am eu Hobbitul. Păi nu, că facem lângă portal clar. Ah, ok, atunci. De ce lângă portal? Nu știu, ca să poți să fie mai rapid când enchantezi. E mai rapid dacă e lângă portal? Păi, nivelele faci minând quartz. Mult Ah. mai rapid. Ok. Sau dacă avem spawnere, portăreață și mai rapid. Încă facem așa. Bă, dar nu ar trebui să sap în ăsta în exterior aici, că după ori acoperi. Îți place pe Mihai pondul meu? Pondul? Da. Ce? Lac. LFT. E. Bă, îmi place. Mă Dar e bucur. fix în fața casei mele. Aici era spawnat natural, știi, și l-am făcut. E Ce vrei? fix lângă casa mea, Alex. Eu ți-am zis să nu faci aici, dar dacă tu așa... Nu, am făcut-o intenționat, e ok. Ok, E foarte frumoasă lângă lăcuț. ok. Și aici o să vină și grădina, aici o să stea farmerul. Eu nu sunt farmer, eu nu sunt fermier. Nu. O să stea farmerul gen... Nu știu, roleplay. Luăm un Înțelegi? villager. Da. Bă, ce frumos e. Bă, chiar și dacă cauzează lag, e mult mai enjoyable cu shadere. Fără. Sincer, jocul ăsta e mult mai frumos cu shadere. Orice punct de vedere. Da. Eu toată viața ziceam că vreau să mă joc numai să meargă bine jocul, să am FPS-uri, da. Bine, adică acum, na, depinde, dacă aveam 30 de frame-uri, cred că mi le scotea. Asta da, dar dacă ai o Da, super constant... nu se e observă șans. diferența, e ok. Da. Bun, și acum cum vreau eu să fac? Vreau să pun o ușă aici. La prima oară nu pun ușa, prima oară fac cealaltă chestie. Prima oară... Prima oară ar trebui să fac... Uite, o să încep așa. Hop! Ok. Poi... Hop! Nu aici. De aici. Hop! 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 Nu. Antante, hop. pisimane pe... Hop. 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 Hop, hop, hop. Ce ai, mă, de mârâi? Dau rupa Stai și eu și la pe mine. Gata, bă. Ok, frate. Nu sunt sigur dacă așa vreau să iasă. Bine.
Hmm. Gata, bă. Te rog. Bine, bine, hai, gata, scuză-mă, boss. N-am vrut. Să mă scuzi, da? Acest dig arată ca un tic. Bă, vezi că vorbești urât la mine Sorry, aici. bro. Păi ai grijă să nu se mai repete. Iartă-mă. Nu te iert. Să ceri lui Dumnezeu iertare. Mie nu. Poate El te va ierta. Asta e ceva ce ar spune un creștin înainte să te omoare. Un Cristi? Un creștin, bă, prostule. A, Fix asta ar spune un creștin înainte să te omoare. Să-i ceri lui Dumnezeu iertare, nu mie. El poate te va ierta. Și apoi te omoară. Mă, dar Asta e Tom Shelby. cum făceai trapdoor? Cu 6 bucăți de lemn. puse orizontal. M-am gândit. De ce n-ai făcut? Păi când a zis 6 m-am gândit apoi. Ah. Bă, wait, stai așa o secundă. Asta nu se poate. Bă. Stai așa. Așa. Acum am mai fit acasă. Tu. Bă, Băi, handicapat, ai probleme? Scuze, frate, mă ierți. E ok, bro. Să nu te superi E- pe mine. Te rog, e să nu ok. te superi. Îmi pare foarte rău. Te rog, să nu te superi. E ok, Mihe. Bine. Glumeam. Bine. Bine. Băi, e ceva urât, dar nu dau seama ce. Sau? Nu e chiar așa. Parcă îmi place. I like it. I like IT. Hell yeah. Noi n-am fost. Bă, Să nu am mergem. fost. Mergem. Cum să nu mergem? Trebuie să mergem. Așa este. Dar au fost Ăsta e parcă unii. spiritul. Au fost. Ce, e prea târziu? Da, Adică. glumesc. Bine. Bă, parcă chiar arată destul de cool low-key, n-am să te mint. Gen, eu eram, nu prea credeam, sincer, la început, dar parcă chiar mi-e urât. Bă, drăguț. Chiar drăguț. Arată cozy, actually. Yes. Tu te uiți la mine? Yes, îmi place. Mhm. Și mie. Acum trebuie mai să scot podeaua. Hei, Jesse. Yes. Paul, Butoaiele cum se fac, da? ce faci? Cu 2 slaburi și 6 bucăți de blocuri gen lemn. Ah, Și unde pui treburile? În mijloc, sus și jos. deci e ceva. E un pic aia. Puțin, da. Ok. Atât bine. Bă, dacă cineva sparge un singur bloc vreodată, s-ar putea să cadă fix în hobbitul meu. În pământ, gen. Păi dar asta era un bloc distanță de suprafață. Nu știu mai jos. Bă, poți Nu să-mi faci merge. așa? Bă, Lasă-l așa, n-are nimic. Pe cine încurcă? De ce să vă apuca să săpați random în pământ? Oriunde. Nu are sens. Păi asta spun, frate. Trebuie să accepti. Deci, cum ai zis, barrel.
You are scaring me. Sorry. Please. Ok, arată promițător. I am. Sorry. Ok. Bă, Hmm. o să ne facem că nu vedem blocul ăla care este așa. Da. Nu-l Ce vedem. bloc? Aici, o leacă, nu se vede ăsta. E ok. Ah, well, nu se vede. Poate că nu vezi. Că nu prea am ce să-i fac. Bă, ce căsuță drăguță. Cred că nu o să Ok. fie niciun farmer aici, de fapt. Că nu știu dacă am loc să-mi fac fermă, dar cred că o să fac plantații și chestii Aici, gen. n-ai ce fermă să faci pe locul ăsta. Corect. Dar o să fac o grădină de-asta cu flori și chestii. Bă, frate, hop, hop, hop. Mă, da, parcă arată mai bine torțele puse sus, sau? Poate sunt eu tâmpit. Nu știu. Frumos așa. Așa. Doamne, ce frumos e picat. Să știi. Știu, bă. Gata. Și Paul, vino să vezi creația. Cred că e gata. One second. Unde Bine, sunteți? interiorul nu e gata, dar Păi de unde sunteți? suntem Da. aici, Aici unde? aici. La cotitura de la pod, cum ar veni. Da, pe acolo. Bă, am inventarul cam full. What? Bă, noi nu mai avem oak prin casă? Nu prea mai avem Am eu oak. niște Am oak. plantat eu pe aici. Am eu niște oak. Can you please give? Da, nu, de fapt că am nevoie de frunze. Ok, lasă-mă să fac copac. Paul, să Am vezi, să eu vezi. copaci lângă... Mă gândesc să fac un copac custom, Uite, dar trecem peste, nu mai fac copac custom. Bă, Mm. nu cu tine, cu ușa. Unde e mă asta de... E două. Și că e capsula timpului. E zi, vă-ți place? Da. Si? Si. Bă, chiar e petit. Dar aveți să o umpli și tu cu chestii. Că eu umplu și eu. Da, vreau să vă cu ce, că nu știu. Momentan. Vreau să dau niște bone meal pe lângă, în primul rând. Ia de aici. Ia de aici. Na. Deci fii atent că o băg... Cuțină. Bro, who thinks like that? What the fuck, Paul? A? Ce-ai făcut, Paul? What Ce-am was făcut? that? Ai făcut un sunet. Da, mi-a suflat nasul. Ah, Ai grijă, Paul, ești pe filmare. La naiba. ți-ai suflat nasul pe filmare, bă, o să-ți dăm cancel că ți-ai suflat nasul pe filmare. Bă, și cam atâta cred că pot să-i fac, sincer. Faci tu interior. Bă, erau ăia americani. De gen... Și? Eu nu înțeleg. Bă, Ce nu înțeleg? ăștia de sunt cu LGBTQ și chestii. Și Paul, Bă, ești pe mereu- filmare? mereu Paul, văd. ești pe filmare? Da, nu, eu vreau să zic că eu mereu văd la americani gen proteste de astea chestii, nu știu ce. Mhm. Și că se zice că, bă, e nasol că LGBTQ, că eu nu știu ce. Dar gen, Oamenii n-au fost în România. nu știu, toată lumea zice, bă, e nasol, ăsta, sunt mulți copii care fac, bă, dar parcă n-am văzut pe nimeni care să fie efectiv așa. Să fie Adică nu rasist? știu, Ăsta rasist, mi se pare că homofob? comunitatea chiar e mică. Păi, Ce? Se De oameni ambarează, LGBT? pur și simplu sunt ei mai vocali, atâta tot. ce Dau bun cu ăsta. cine să se certe. Ce bă, da.
Paul, să nu-mi iau cancel din cauza ta. Nu, maximum iau eu, dar efectiv e real ce zic Da, eu aici. frate, eu te înțeleg. E ok. Adică nu știu sigur. Te cred. Mersi, frate. Te crede pe cuvânt. Că să mură dacă nu te cred. Cum ies de sub apă? Nu știu. Vezi tu. Bă, Mihai, Da. să vii să vezi și tu ce-am construit eu, da bine, nu am Bă, terminat. stai așa că poate o să vin. Stai așa o să... Ce mai merge pus pe aici? Câte unul lăsat pe aici, pe acolo, pe... Când s-au învățat, s-au îmbrăcat de la murmur. Fai, Bă, până acum... e frumos. Ar mai merge ceva decorațiune pe aici. Niște fence-uri. Ar fi frumoase. Am pus drip lift-ul, drip. Alea de la cules eu, adică. Da. Alea. Știam că le-ai luat. Păi, am multă piatră în inventar. Paul, să zic că am acum câteva stecuri de piatră dacă ai nevoie. E bine. Momentan nu. Păi să știi în caz că ai de nevoie. Mersi mult. Plăcere. Fix pentru tine am luat-o. Uite, bă, s-a gândit la tine. M-am gândit. Să mai spui tu că nu mă gândesc și eu la prietenii mei, a? Săran prost și băși. Ai auzit, bă, țăran proști. Ai auzit? Ai auzit. Stai că auzit, stai liniștit. Vezi, bă, că se aude pe filmare. Nu. Aoleu. Te aud prietenii. Aoleu, îmi pare foarte rău. Bă, îmi plac pe fensurile astea. Și apoi ajută-mă să fac poteca asta. Bă, ai o lopată de... E drăguță. Păi și ce O să să mi lași adaug? așa. Nu mi adaug nimic, Bă, e de ajuns. e drăguț, să rău, chiar ai dreptate. Bă, chiar e drăguță, de ce n-ai văzut? De ce să te minți? N-am spus, chiar e drăguță. Păi și dreptate. Bă, știi ce ar merge aici? O mică plantație de morcov fix aici în față. Bar merge, da. Deci că e casă de iepure. Da, fix asta o să fac. Hell yeah. Bă, ce idee genială. Păi și morcovi de unde? Ai morcovi? Am un morcov. Ah, Așa, mai merge și niște dovleci. ar merge, da, fără... Și stric după ajutor. Nu văd niciun viitor. Bă, nu mai am mâncare. Suntem colegi de apartament. Mie chiar îmi place melodia aia. Chiar e Ire. chiar îmi place, nu suntem. Cool. Mă, și fac pe aici. Hop, hop. Morcov. Oh. Bine că cred că trebuie apă ca să funcționeze. Probabil. Păi și tu un slab cu apă. Cred că trebuia să iau o găleată cu apă. Am nevoie de găleată. Unde era găleata? Bă, nu găsesc găleata. Am eu o galeată în inventar dacă vrei. Normal că vreau, frate. Cred că una singură o avem. Cred că e la tine. Nu, că mi-am craftat eu una. Vino și punem puțin apă acolo în mijloc. Stai așa că pun un slab. Uite, pun un slab chiar aici. Stai. Pune-l Bă. acum. Trebuie să-l pui deasupra, boss. Ca să nu se Oh. vadă, gen. Aia era ideea. Nu contează dacă se vede. Păi și atunci de ce mi-ai pus slab? Păi dar ce slab puteam? Numai de lemn. Nu știu, dar de ce mi-ai pus? Aia era întrebarea. Păi nu știu, cred că habar n-am. Nu știu, n-am idee. Stai că pun așa peste. Hop, gata. Și vine morcovelul. Hop. La morcovit.
Acum așteptăm să crească. Avem bone meal ca să-l creștem, de ce naiba aș aștepta? Niște dovlecei, hop. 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 Ți-am făcut 10 morcovi. Acum trebuie să-i plantăm pe toți. Mai dă și mie bone meal dacă ai. Mersi. Apreciez. Ce? Dar așa o să fie mai mult pentru design, gen. Normal. Să nu stați să cultivați de fiecare dată. Dacă aveți nevoie neapărat și vreți să, dacă vreți să extindem, să mai facem morcov legit, facem morcov, dar deja de design să nu-i culegeți de fiecare dată. Să-i faci. Și niște de aia, dar mai durează un pic. Am niște bone meal. Bă, am cules un singur morcov. Aha. Am înțeles. Am înțeles ideea. Ai risipit iubirea pe un dobitoc. Hop. Știi bine, Bine acasă. tu asta aștept iubito. Hop, hop. Și Hop, hop. ca stai perfect. Mă duc să mai iau bone meal ca să-mi fac full fermă de morcovei. Yes. Fă-ți full fermă de morcovei. Pentru că sunt cool as fuck. Yes. Unde? Bă, nu mai avem bone meal. Ce? Ba, da, e în cufărul în spatele casei. Ah, ok. Mai e într-adevăr este bone meal aici. Un steak. Sau? Mai era oare? Nu, mai avem doar un steak de bone meal. E, ducem monedă și facem rost, că e problema, da. Bă, n-arată rău. Cine arată rău? Am încercat să fac o treabă. Ți-a ieșit? Puteți să veniți să vedeți cum. Paul, eu vin, dar să vii să vezi și morcovii mei după. Să vii să vezi și morcovii mei. Ce drăguț sunt. Bă, dar aici nu e nicio lumină, what the fuck. De ce nu fac un jack-o'-lantern, pur și simplu? Pe noi ne întreb, frate. Bă, nu. Fix asta voi face, fac un jack-o'-lantern. Dar ce ai încercat să faci, Paul? A? Ce ai încercat să faci? Uite, Ah. vino... Fă ceva. Urma să... Mă, dar de ce s-a demus mop aici? Bă, ce mă enervează... Ăsta, uite-te și tu cum fuge, e flash rău de tot. Cred că ești mecher și el fuge ca... Nu mai zic. Nu mai pot cu inventarul full mor. Mai ia cap. Bă. Așa. Și îl duc aici. Hop. Cum se făcea jack-o'-lantern? Cu un Ah,
Car punking și... Da, gen nu știam că trebuie să pui torța fix sub el. Am reușit. Și mai punem unul și Bravo, aici. Mije. Aveți saddle? Bă, Nu. nu am. Ok. Dar parcă aveam de la ălea. Cu... Alea... Caprele alea, lame, cum asta. A ieșit înnecatul din apă și a venit la mine să mă bată. Mă, dar mă disperă fantomele astea, unde neva sunt? Păi ce? Păi dacă nu vă culcați, mă, În altul cerului. Păi e gata căsuța. Bine, pe exterior, pe interior nu e mobilată încă. ți-a făcut fantomă. Am pus și 2 jack-o'-lanterns. Bă, dar ce luminează. Mamă. Îmi sparg ochii. Îmi sparg ochii. Bă, e cel mai cozy. Frate, am făcut o căsuță de iepure. Epic. Wow. Guten Morgen. Salut, A Anase. venit în Sebana. Bine, și cam atât cu episodul de azi. Sper că v-a plăcut. Dacă v-a plăcut, nu uitați să apăsați pe butonașele de like, share și subscribe și ne vedem data viitoare. LCS. Pa, pa! Cum ne